Bună ziua și bine v-am găsit la al doilea episod de Skyblock. Am făcut câteva chestii off-camera. Uitați și voi, n-am făcut cine știe ce. Am alat niște cabel. Și în acest episod vrem să ne apucăm de o mini-fermă și să mai mărim platforma noastră. Mai întâi o să mărim, după aia o să ne apucăm de fermă. Să nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place, dacă susțineți seria. Acest episod voi fi singur. Eu vreo 8 dimineața și cred că Eusebiu și aici nu cred că doarme. Și să-mi spuneți cum vreți să filmez, singur sau cu cineva, cu un prieten, ceva, nu știu. Am pus câteva blocuri greșite. Oh my god. O să fac o fermă de melon. O să ne apucăm imediat. Și în următorul episod cred că o să ne apucăm și de mouse spawner. V-am mai spus, joc pe un server nou în premium și nu e apa asta vreau. Fac un generator de apă ca să avem apă infinită. Și acum putem să ne apucăm de fermă. Nu o să fac detail fermă, că momentan avem morcov, n-avem nimica. Nici siduri n-avem. Cred că în următoarele episoade cred că o să mergem și pe insulițele acestea. Nu știu dacă-s luate sau ceva, nu știu. Am greșit aici, văd. Să obișnuit cu ferma de uit. Și îmi cer scuze pentru episodul trecut, dar Eusebiu nu s-a auzit. Noi vorbim pe Skype și filmăm bețele. Maxime, nu, nu știu ce-s cu copacii, că nu crezi deloc. Send avem puțin. Sperăm să facă melon. Și acest episod o să-l închei în jur de 10 minute, ca să nu stau foarte mult la render. Și cam atât asta o să fac. Cred că o să ne apucăm chiar de azi
de mouse spawner. Că nu prea avem destul. Oricum nu o să ne ajungă, dar avem ceva cabel. Deci ok, putem să ne apucăm. Mai întâi să lăsăm lucrurile. Ups. Ups. Și când o să închei acest episod, o să cred că o să mai iau cabel off camera. Și în următorul episod o să terminăm mouse spawner, sigur. Uite, deja s-a dus un stack. O să rezolvăm problema cu mâncarea, că momentan nu avem nici pi de mâncare. La câte blocuri parcă? La 18 parcă de lăsat cu jumătate de viață. Trebuie mult mai sus. Cu vreo 8 blocuri, cam așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. M-a rămas, iar fără cabel. Nu se spawnează nici mobi ca să facem bănuie. Nici nimic. Că avem nevoie de lemn pentru scări în primul rând. Și cam atât a fost și cu al doilea episod de Skyblock. Mulțumesc de atenția acordată. O zi bună. Și cum am zis, o să mai fac câteva chestii off camera. La revedere!